Ai noroc. Fii atent, uite-te un pic aici, așa, de jur împrejur. E 12 mai, 13 mai cât e. Uite, îți arăt biroul nostru, unde lucrăm. Uite, ăsta e biroul nostru. Acolo e Nicoleta, iubirea vieții mele, și ăla e biroul meu. Noi venim cu mașina la birou aproape în fiecare zi. Și muncim de aici, de pe plajă. În spate e un oraș. În spate mai e marea. În spate mai e un oraș și soarele. Ne-am intrat de peste un an de zile aici. Și dacă vrei și tu să lucrezi aici, dacă poate te-ai săturat de România sau nu-ți mai place sau vrei în altă parte, lasă un comentariu și te învăț. Îți arăt cum am făcut noi și vii și tu. Vrei și tu? Hai, cius!